Ok, și salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod vă voi arăta cum să facem sos de fucking abonați pe gratis. Da, ați auzit de fucking abonați pe gratis. Ok, o să intrați pe linkul care vi-am lăsat în descriere, apoi să vă intre pe ceva, trebuie să dați tot ok, da, v-ați prins. Și da, o să vă intre aici, uitați numele meu, răcăruiți de 50.000 și vedeți, o să dați pe Free și Pro, da, i-am dat pe Free, pe Free aveți să plătiți să fie Pro, adică să aveți, să nu stați așa de mult, nu, și aici dați subscribe la oamenii aceștia, subscribe, până vedeți că sunteți pe albastru, subscribe, dați până sunteți pe albastru. Cum ar fi, eu sunt pe albastru acum, da? Intrăm pe canalul meu. Dude. What the... Hai mă încarcă. Ok. Așteptăm. Avem 29 de abonați, da! Am 29 de abonați. Oh, yeah! Și până data viitoare, eu am fost Rocadu X de 50.000 și vă salut! Pa, pa!